suntem la primăria de la Slobozia Bradului și văd aici mai multe femei care așteaptă. Cum vă numiți? Dumitru Cereasel. Doamna Cereasel, ce faceți aici? De ce sunteți? Fac și eu o bursă pentru copii. Aveți copii la școală? Da. Da, în ce clasă? A 5-a, 7-a, bravo. A 3-a, și dați la școală, da, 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 da. Da? Ați văzut ce școală frumoasă? Da, foarte frumoasă. Da? Să rămână, doamna mea, în ziua aia când ați luat interviul la copii, băiatul meu, pardon, mă iertați, așa, n-a fost la școală, i-a fost rău. Și ați vorbit foarte frumos cu ei. Ea s-a întrebat, ea s-a alintat, vroia ce să facă, vă spunea. Și zic, cum n-a fost și băiatul meu în ziua aia ca să-l văd? Rău. Da, da. Și acum ați venit să luați documente pentru... Trebuie să facem pentru bursă. Așa, da. Se dau burse, da, se dau burse, da, la, da, copii. Da, să dă. Aduce școală frumoasă. Da, foarte frumoasă, ne pare bine. Da? Și dumneavoastră, doamnă, cum Eu... vă numiți? Stoica Vasilica. Aveți copii la școală sau nepoți? Ce aveți? Nepoți am. Da? Am nepoți. Și se duc la școală? Să mai duc, dar nu știu acum, că are mai mici și mai mari. Și fata mai departe de mine acolo. Da? Da, da, departe, da, da. Și am venit și eu la domnul primar, s-a dat proiectul ăsta pentru niște tocuri de așa. Și eu am casă cam mai necăjită, stau în Slobozia aici, stau în satul nou. Și văd să-mi ia și mi-a măsuri, nu am nimică, mai necăjită. Să vă ajute pentru ca să vă refaceți casa? Nu fac casă, măcar tocurile alea să-mi pui și mi-am casă veche. Da? Sunt cam mai necăjită eu. Da? Și sănătate, o să vă ajute, dar vreți să vorbiți și dumneavoastră? Ce să vă spun, doamnă scumpă, avem un primar binecuvântat de Domnul, ne ajută în orice puncte de vedere, dacă avem nevoie de el și spunem, avem nevoie de un act, de ceva imediat, ne ajută și un primar binecuvântat, Dumnezeu să-l binecuvinteze. Cum vă numiți, doamnă? Ungureanu Aurora mă numesc. Aveți copii? Am 9 copii, am 3 copii minori care se duce la școală, le fac bursa chiar acum, da? Da? Și sunt fericită că avem un primar binecuvântat. Ea e mama mea și eu am 12 copii. Și are 12 copii. Dar câți ani aveți? Eu am 32. Și ai 12 copii? Am 12 copii. Am 49 de ani și am 7 nepoți. Asta e toată averea mea, nu mai trebuie absolut nimic. Bravo, fetelor, așa să faceți. Da, uite ce fete frumoase și toate. Avem și în primărie aici niște fete foarte bune, foarte cuminte. Și primarul tot la fel este un primar foarte binecuvântat, ne ascultă, ne înțelege pe toată lumea. Și toate, toate primăria. Domnul Vici cel mai binecuvântat. Uite doamna care trage la Xerox, doamna, două vorbe veniți încoace. Ia uite și o fetiță frumoasă aici, eu când... Vii un pic, păpușa, vină un pic, cum te numești? Nicoleta. Nicoleta, în ce clasă ești tu, Nicoleta? Întâia. Ești în clasa întâia, te trimite mama la școală, da? Îți place la școală? Da. Ați văzut ce școală frumoasă aveți acum, da? Succes și sănătate. Doamna dumneavoastră, cum vă numiți? Gabriela Dana. Doamna Gabriela, da. Dana, și lucrați aici, da, în primărie, da? Vin să-și ia burse, sigur, să... Da? Sigur, îi ajutăm de fiecare dată când este nevoie. Cu tot dragul am venit. Sănătate, numai bine, Doamne ajută! Și să vă zic că am uitat că am și la fetiță o nepoțică și am 7, 8 și cu a mea, și cu a meu, mă scuzați, așa, că mă timidez, cu a meu, drojdia de pe fund, îl am de ajutor. Felicitări! Să rămână! Să fiți sănătoase și să vă creșteți copiii frumos, numai bine, Doamne ajută! Doamna Liliana, amândoi copiii sunt ai dumneavoastră? Da, sunt ai mei. Cum te numești, puiule? Ce băiat frumos ești tu. Bucales, Bogdan. În ce clasă ești? A întâia. A întâia? Și îți place la școală? Ce ai învățat astăzi la școală? Să scriu. Să scrii? Pe românește, da? Da, învățat, pe românește, da? Știu, face pe românește. Face și veniți mai încoacă, vine o mașină. Fac și limba romanii, da, la școală? Da, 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 fac și limba romanii. Și ăsta mic, tu cum te numești, puiule? Cum te cheamă? Uite ce frumușel e. Ia zic el că Moise Alin. Alin te cheamă? Ai fost și tu la grădiniță? Da? Cum vi se pare, doamnă, viața de aici, din Slobozia Bradului? E frumoasă. Ia uite ce copii drăguți sunt ei. Tu cum te numești? Adi. Ești la școală Adi? Da. În ce clasă? A cincea. A cincea, bravo. Și vrei să te duci mai departe la școală? Da. Te-ai gândit ce ai să fii când ai să fii mare? Polițist. Polițist, bravo. Și tu? Eu sunt clasa 6-a și mă numesc Daniel. Daniel, îți place la școală? Da. Ai fost azi la școală? Da. Lipsezi vreodată? Nu. Și ce vrei să te faci? Fotbalist. Fotbalist, bravo. Și tu, frumos? Mă numesc Bogdan, clasa 7-a, vreau să devin procuror. Procuror, dar trebuie să înveți foarte bine, da, ca să fii procuror. Înveți bine? Da. Cât ai la română?
Nu știu, nouă. Trebuie să ai 10? Da. Trebuie să ai 10 și tu? Tu cum te numești? David, mă numesc David, sunt clasa 5-a și vreau să... Uite-te încoace, ce vrei să fii? Și vreau să fiu când... Când ai să fii mare? Când am să fiu mare, să fiu fotbalist. Fotbalist, ați văzut ce școală frumoasă aveți acum și ce profesori bune aveți? Și tu cum te numești? Tu cum te numești? Cum te numești? Cum te cheamă? E mititel, e la grădiniță sau da, la școală? La grădiniță. La grădiniță. Ia uite ce frumusel e el. De ce nu vrei să vorbești cu mine? Nu vorbești cu... Cum te cheamă? Robert te cheamă, bravo. Și tu? Adi Zamfir. Adi Zamfir, în ce clasă ești, Adi? A șasea. Și tu te-ai gândit ce te faci când ai să fii mare? Da. Ce? Să mă fac, să merg la struguri. La struguri, da, vrei să te duci, bine. Ion Alex, da. Narcis? Ion Alex. Ion Alex, în ce da, clasă ești, Alex? A 10-a, ei. Unde înveți? La Râmnicu Sărat, Buzău. A, te duci la Râmnicu Sărat și da, ești de aici, din da, da, Slobozia Bradului, ești da, da, de Romă. Da, da. Și te duci la liceu, la, da, la Râmnic, da? Da. Și înveți bine, spune. Da, da, da. Te-ai gândit ce să urmezi mai departe? Da, da, să ce? Continui facultatea și să devin polițist. Deci vrei să fii polițist. Da. E frumos la voi aici. Da, e foarte frumos. Chiar e frumos. Da, mă bucur mult, Alex. Să dea Dumnezeu numai bine. Doamne ajută. Sănătate, sănătate, da. Bună ziua, copii. Bună ziua, doamnă. Ia uite ce... Măi, aveți cei mai frumoși copii din județ. Toți, ca și mămica. Cum vă numiți, doamnă? Chiriță Loredana. Sunteți mama lor? La toți? La trei. La trei. Și ați venit să-i luați de la școală, da? Da. Aveți o școală foarte bine organizată. Așa văzut, este. Da? Îi dați pe toți la școală? Care e cel mai mare copil? Am 20 și are. Are 20 și? Da. L-ați dat la școală pe cel de 20? Da, sigur. Și ce lucrează? A, nu, este, e fetiță și măritată. E fetiță, s-a măritat, da, la dumneavoastră asta e regula, da, se mărită mai devreme, da? Îmi dați voie să stau un pic de vorbă cu copiii. Cum te numești frumușico? Chiriță Sara. Sara. În ce clasă e Sara? A patra. Ești fata doamnei? Da? Uite, mai vine un bebeluș acum. Câți copii aveți în total? A optelea vine. Vine al optelea. Să fiți sănătoasă, doamnă, și să aveți puterea să-i crești. Stați un pic. Și îți place la școală? Așa și așa. Nu prea îți place? Nu prea îți place. De ce? E greu? Da, uite ce curată și ce frumoasă ești. Să înveți carte, că e bine să înveți carte. Tu cum te numești? Dumitru Tabita. Tabita? În ce clasă ești, Tabita? A doua. Îți place la școală? Ai note bune? Da. Vrei să faci școală mai departe? Da. Vrei să faci o meserie? Da. Ce vrei să te faci? Profesoară. Profesoară. Bravo, Tabita. Și tu, păpușo, cum te numești? Chiriță Aida. Cum? Chiriță Aida. Aida, în ce clasă ești, Aida? Tot a doua. Tot a doua. Și te duci la școală, da? Da. Uite și niște băieți frumoși aici și tu ești la școală? Da. În ce clasă ești? A cinci, a ce? Cum te numești? David. David, te duci mai departe la școală? Da. Ce vrei să te faci? Fotbalist. Fotbalist te faci. Sănătate, cu cine n-am vorbit? Cu toți am vorbit. Ce amicuță, ia uite ce păpușă e. Cum te numești, păpușo? Ia uite ce frumusețe, plus să nu fie de două. Cum te numești? Chită de Boia. Cum, păpușă? Chiriță de Boia. Debora, ce nume frumos, câți ani are Debora? 6 ani. 6 ani și ești la grădiniță sau la școală? Zero. Ești la clasa 0, îți place la școală? Da. Da, bravo, succes, felicitări, doamnă, chiar că sunt niște copii superbi, și, dar și dumneavoastră arătați foarte bine, să fiți. Câți ani aveți, doamnă? 34. O, mulți înainte și aveți, vine al 8-lea copil. Da. Dumnezeu v-a binecuvântat, toate cele bune, doamnă ajută. La revedere, copii. Cum te numești? Mirela. Mirela, ai copii? Da. Câți ani ai? 27. 27. Câți copii ai, Mirela? 3. Să străiască. Ia uite ce copil. Ia uite. Ia uite ce frumusețe de copil. Cum te cheamă? Mati. Mati? Mati. Mati. Și pe Matias. Ea? Melisa. Melisa. Doamnă, sunteți mama ei sau da, nu? Da, da, mama fetei. Tot frumoasă ca și fata. Da. Câți copii aveți, doamnă? 11. Să vă trăiască, doamnă. Amin. Arată foarte bine satul ăsta, comuna. Da. Oameni serioși. Am 50 și ceva de nepoți. Cât, doamnă? 50 și vreo 2. Doamnă, să vă da, ajute Dumnezeu, doamnă. Să ne ajute la toată lumea, să jucați la nuntă la toți. Nu jucăm noi, noi suntem creștini. A, da, știu că sunteți penticostal, dar să faceți nuntă la toți. Nuntă, da, da? Facem nuntă. De când au trecut comuna la penticostal, văd că oamenii da, s-au schimbat foarte da, tare, nu? Foarte mult s-a schimbat oamenii. Aici, dacă intra un român cu pepen, dincolo ieșea gol.
când ieșea din sat. Acum nu mai s-a schimbat lumea. Deci nu mai fură, nu mai fură. Muncesc lumea de aici, gospodar lumea. Da, am văzut, și casa noastră ce curată este. Și... Da. Eu am avut prea mulți copii, le-am făcut case la băieți. Am dat și la fete și eu am rămas mai săracă. Dar e frumoasă casa, foarte frumoasă. Urmează. Ce spui? Urmează. Ce urmează? Să facem și noi aranjamente aici la casă. Da. Uite-te la te... Mă bucur foarte mult că am fost astăzi aici. Am avut o emisiune cu domnul primar. Domnul primar vă respectă și vă iubește foarte mult. Da, primarul nostru e cel mai deștept. Da, vă place, vă înțelegeți bine. Ne înțelegem. Toată lumea îl apreciază. Îl apreciază. Da. Este un om deosebit. Fetelor și voi sunt doamnelor, sunteți niște doamne deosebite și când aveți niște copii superbi, tu să nu fie de ochi. Cu tine am vorbit? Da. Am vorbit cu tine, da? Ne-a făcut plăcere să vă cunoaștem. Ne-a făcut plăcere să vă cunoaștem. Și mie, mă bucur tare. Doamne ajută să fie bine. Doamne ajută la toată lumea. Două săptămâni am fost la inaugurarea unei școli superbe din aici pentru că am văzut că se muncește serios, că se vrea a se face lucruri bune pentru oameni, așa că îl salut cu drag pe domnul Melin Ivancea, primarul comunei Slobozia. Bine v-am găsit, domnule primar! Sărut bună, bine ați venit! Domnule primar, au trecut 3 ani, nu de când sunteți primar, 3 ani. Da. Mai puțin și vin alegerile. Da. Un an, așa, aveți emoții? Nu. N-aveți emoții? Nu. Sunteți satisfăcut cu cele pe care le-ați făcut până acum, domnule primar? Parțial, da. Pentru că, na, știm cu toții, în România există foarte multă birocrație. Avem proiecte foarte mari, studii de fezabilitate care au necesitat timp foarte mult. Am reușit până astăzi să definitivăm, să și semnăm contracte la minister. Avem proiecte pe Angel Saligny, proiecte pe CNI, proiecte pe PNRR. În total avem 30 de proiecte. Stă să înceapă proiectul de apă și canalizare, care este un proiect foarte mare. Avem cea mai mare sumă din județul Vrancea și practic fiecare stradă din comuna Slobozia Bratului va veni cu extindere și modernizare rețea de apă și canalizare. Când am intrat aici în comună, am văzut că totul este asfaltat. Știu că în anii trecuți mergeam, dădeam așa prin grob cu mașina. Acum văd că este asfaltat și nu numai strada principală, am văzut că și cele laterale sunt o parte dintre ele asfaltate, da? Da, avem foarte multe străzi asfaltate, mai sunt neasfaltate, să zic așa, undeva la vreo 18 km de străzi, care sunt deja prinse într-un proiect de asfaltare, dar n-am putut să începem asfaltarea străzilor, deoarece trebuie să venim cu apă și canal. Ca să venim practic cu asfaltarea la definitivarea lucrărilor pe fiecare stradă. Mai mult de atâta, suntem foarte avansați și cu proiectul pe gaze. Pe data de 10 noiembrie vom avea licitația. Da, deja a avut licitația. Să înceapă lucrările? O să înceapă lucrările. Cel târziu, în primăvara anului viitor, va începe execuția. Doamne ajută, o mare realizare. Poate și dumneavoastră v-ați spus problema, doamne, de ce vine asta așa de des la noi? M-a atras foarte tare faptul că, în urmă cu câteva luni de zile, am făcut o emisiune la școala de aici, și am fost foarte bucuroasă să văd, stimați telespectatori, câți copii frecventează această școală, școală care este foarte frumos realizată cu tot ce trebuie. Cum de ați reușit performanța asta, că se pare că sunteți pe locul întâi ca număr de copii care frecventează școala? Avem 1900 de copii înscriși la școală. 1900? Dintr-o comună? Ia uite, da, vă rog. Comuna are 9400-9500 de locuitori.
Avem peste 2600 de copii între 0 și 14 ani. Și da, romii de la Slobozia Bradului sunt interesați ca copiii să învețe carte. Da, din păcate, vedeți, problema fetelor încă e o problemă, că trebuie măritate cam de vreme. Și am văzut mamele care și le dau la școală, dar până la o anumită vârstă, până la ce vârstă trebuie să... sau care e vârsta în care fetele trebuie să se mărite? Nu e neapărat o vârstă, într-adevăr, n-aș putea să spun că e o problemă. Universul femeilor rome de la Slobozia Bradului este familia. Femeile sunt foarte fericite, trăiesc foarte liniștite, sunt iubite, sunt respectate. Femeile de la Slobozia Bradului, permiteți-mi să o spun, sunt niște zeițe în familie. La Slobozia Bradului nu există, nu știu, violență fizică a bărbaților împotriva femeilor. Chiar dacă fetele se căsătoresc de la vârstă, să zic așa, mai mici, nu sunt chinuite, sunt cu acordul lor, nu sunt obligate, nu sunt forțate. Mă uitam pe comentariile care au fost după nunta băiatului meu, am văzut că oamenii ne condamnă și cred că suntem canibali. De ce să vă condamnă? Se înșală. Am văzut comentariile foarte dure vis-a-vis de comunitatea romă. Că vezi, Doamne, că noi ne forțăm copiii, ne forțăm copilele să se mărite cu forța, nu, exclus lucrul acesta. Da, ne căsătorim fetele de la 12, 13, 14 ani. Acum, eu în calitate de tată am dat un exemplu în comunitatea de la Slobozia Bradului, măritându-mi fetele la vârsta de 16 ani. Câte fete aveți? Două fete și doi băieți. Ajută. Mulțumesc. Am dat un exemplu și am meditat și meditez în continuare pentru a ridica vârsta fetelor la 16 ani. Vârstă care, de altfel, este și legală cu acordul părinților, cu aviz medical pentru căsătorii. Acum, nu cred că cineva poate să ne condamnăm doar pentru faptul că fetele noastre sunt mărite de la 14-15 ani și își întemeiază o familie. Și o spun direct și tranșant. Toate fetele, de astăzi, își încep viața intimă de la o vârstă destul de fragedă. În cadrul organizat, adică se mărite. Deci, la noi, în comunitate, practic, fata trebuie să se mărită virgină. La noi trebuie să fie virgină. Numai când am spus toate fetele și încep, m-am referit la nivel național, da? Sunt multe, marea majoritatea, să spunem, da? Nu toate, dar marea majoritatea, un procent foarte mare. Astăzi își începe viața intimă de la o vârstă destul de mică. Și atunci, la noi în comunitate, nu este permis ca copiii să aibă relații intime înainte de căsătorii. Noi, ca și biserică penticostală, suntem mai duri și suntem foarte severi. Deci nu se acceptă ca o fată să intre în biserică dacă a întreținut relații intime în afara căsătoriei. Lucru care și biserica tradițională, biserica ortodoxă, la fel îl cataloghează. Acum, noi, ca și etnici, nu acceptăm ca fetele, copiii noștri, să întreține relații intime înainte de căsătorie și alegem să îi căsătorim, să-și întemeieze o familie. Odată ce și-a întemeiat o familie, s-a căsătorit, are copii și toate vine la noastră. Aborturi și, cum spunea o femeie acum, înainte de a începe interviul cu dumneavoastră, că are 30 și ceva de ani, 32 de ani și are 12 copii. Da, avem cazuri excepționale, da, să spun așa, în care femei de 33-35 de ani au peste 10 copii.
Da, la noi, în afara faptului că ne iubim foarte mult și ne dorim să avem copii mulți, este o plăcere să ai casa plină de copii. Copii, am 5 nepoți. Aveți deja 5 am 5 nepoți, da, da. Mulțumesc frumos. Și copiii, într-adevăr, sunt bucuria familiilor, bucuria părinților. Nepoții sunt mărișori, sunt de școală, de mers la școală. Da, da, am nepot de 8 ani. Să vă mulțumesc. Mulțumesc. Eu am văzut fotografii de la nunta băiatului, băiatul e o frumusețe și fata este o frumusețe, să le ajute Dumnezeu. Câți ani are fata, Mireasa? 15 ani. 15 și băiatul? 17 ani. 17 ani. N-a mers la școală băiatul? Ba da, băiatul este elev și astăzi. Își continuă studiile, da. La Focșani, da. La Focșani, da. Și are de gând să meargă mai departe la facultate? Sau? Bineînțeles că da. Da? Deci da. E căsătorit. Felicitări, asta este regula. Mulțumim. Dumneavoastră o respectați și până la urmă, dacă e vorba de temerea unei familii binecuvântate de Dumnezeu, foarte bine, decât ce vedem și noi așa prin lume că se întâmplă, ferească Dumnezeu, e un haos generalizat în lume. N-aveți probleme cu drogurile aici, nu? Din fericire, nu. Păi, n-avem probleme, pentru că noi ne creștem copiii în frică de Dumnezeu, îi învățăm și totodată îi motivăm să fie credincioși, să fie slujitori ai lui Dumnezeu, să se teamă de Dumnezeu și să se abată de la tot ceea ce este rău. Acum, dacă îmi permiteți, aș avea un mesaj pentru toți copiii și toți oamenii care sunt dependenți de aceste substanțe. Fără să vreți, fără să conștientizați, vă distrugeți viața. În loc să fiți o bucurie pentru părinți, pentru familie, provocați durere în inima părinților, în inima celor dragi. Renunțați la aceste lucruri, pentru că adevărata fericire nu vine din aceste substanțe. Adevărata fericire vine din familie, vine din lucrurile care te fac cu adevărat fericit și care, prin care poți fi o bucurie pentru cei dragi ai tăi. Fiți responsabili de viața pe care o aveți și căutați să fiți oameni care să vă gândiți în primul rând la voi și la sănătatea voastră. Categoric, așa e. Doamne, ajută să se îndrepte lucrurile pe pământ, că ce se întâmplă acum e îngrozitor. Domnule primar, dar în ceea ce privește divorțurile, se întâmplă să mai și divorțeze câte o familie? Ați avut situații de genul ăsta? La noi rata divorțului este de sub 1%. Deci foarte rar. Foarte rar. Și cred eu că la slobozia bradului, am mai spus, o să întemeiază familii puternice. Pentru că căsătorindu-se de la vârste fragede, de la vârste mai mici, neavând relații intime, să zic așa, în afara căsătoriei, fata este fecioară, băiatul este virgin, își începe viața intimă împreună. Sentimentele sunt mult mai profunde și cu siguranță că și profunzimea asta lucrurilor intime îi apropie pe ei, pe soț și soție, îi face să fie mai puternici, să fie mai aplicați unul spre celălalt. Și cresc împreună. Crescând împreună, cu siguranță că se sprijină mult mai mult unul pe celălalt. Cu toții suntem oameni și e imposibil cineva să nu greșească într-un fel sau altul. Imposibil. Dar folosesc eu mereu o expresie. Când iubești pe cineva și defectele ți se par calități. Foarte frumos. Iubirea pentru soție, practic, te ajută să treci peste toate dificultățile, peste toate problemele, nemulțumirile care poate le provoacă din neatenție sau altfel. Și invers. La fel și soția, din iubire pentru soț, trece peste toate lucrurile. De altfel, Apostolul Pavel spune: îngăduiți-vă unii pe alții și dacă unul are pricină să se plângă de altul, iertați-vă unii pe alții. Cum v-a iertat Hristos, așa iertați-vă și voi.
foarte frumos, așa este și ar trebui să citească Biblia toată lumea și să numai că să o citească, așa să o răsfoiască, să stea să o aprofundeze, pentru că eu cred că este baza societății, să știi, să analizezi, nu numai să citești așa ca pe un roman Biblia, numai lucruri de foarte bună îndrumare găsești în această carte sfântă. Dar vedeți că lumea s-a îndepărtat și de biserică, și de credință, și de... Acum, noi ca popor, ca nație, suntem un popor creștin. Creștinătatea este fundamentată pe principiile Sfintei Scripturi. Fiecare religie creștină își are rădăcinile în Sfânta Scriptură. Dacă oamenii și-ar îndrepta inima spre Sfintele Scripturi, cu siguranță că lumea ar fi mult mai bună. În mod categoric, și eu sunt uimită când văd că e așa o îndepărtare de toate cele minunate pe care mi le-a lăsat Dumnezeu și oamenii se complac în niște situații, bat în lemn, nu vreau să dezvolt la care subiectul, dar este, se vede cu ochiul liber ce se întâmplă. Și repet, nu numai la noi, ci la nivel mondial. Domnule primar, dumneavoastră n-ați fost tot timpul penticostal, nu v-ați născut ortodox, câte mi-aduc eu aminte. Da, m-am născut în familie ortodoxă, la vârsta de 16 ani jumate m-am pocăit. Dar pocăința nu este o sectă, pocăința nu e o religie, pocăința este o stare pe care fiecare om trebuie să o trăiască și să o aprofundeze. Ca și credință, avem aceeași credință. Credem în Dumnezeu Tatăl, Dumnezeu Fiul, Dumnezeu Duhul Sfânt. Credem în Sfânta Treime. Nu ne deosebim cu nimic. Doar anumite datin și obiceiuri, practic, ne diferă de Biserica Ortodoxă, pe care noi, ca și Biserica Penticostală, nu le avem. Noi am rămas mai mult la principiile Sfintei Scripturi. Și care sunt deosebirile, de exemplu, între Ortodoxie și Penticostală, și religia Penticostală? N-aș vrea să intru, să zic așa, pe această linie acum, pentru că nu vreau să contrazic pe nimeni. Noi avem, să zic așa, doar 5 sărbători pe an pe care noi le sărbătorim: nașterea Domnului Iisus, botezul Domnului, moartea și învierea Lui, înălțarea și Ierusalimul. Atât. Noi nu sărbătorim sfinții și moaște. Da. Pentru că, de altfel, să știți, nu sărbătorim, nu că noi nu vrem. Dacă ne întoarcem la Biblie, constatăm că Biblia vorbește foarte clar și foarte deschis despre închinarea pe care noi trebuie să o avem. Cum trebuie să ne închinăm lui Dumnezeu? Și întreb eu acum retoric. Oare avem nevoie de un alt mijlocitor între om și Dumnezeu în afară de Iisus Hristos? Biblia spune, Apostolul Pavel, singurul mijlocitor între om și Dumnezeu este Iisus Hristos. Lăudat fie numele. Domnul Iisus să fie binecuvântat. Spuneți-mi, vă, am înțeles de la persoane cu care am mai stat de vorbă că și nunțile la dumneavoastră sunt, deci nu se fac nunți cu dar și chiar povestiți-ne. Ba da, nunțile sunt cu dar, însă la noi nunțile se fac fără petreceri, să zic așa. Da. Nu există dansuri, nu există băuturi alcoolice, nu există, nu știu, muzică lumească, manele sau asta. Noi, la noi să cântăm muzică religioasă. La nuntă? La nuntă, da, să cântăm muzică religioasă, să predică la nuntă, ne rugăm la nuntă. Practic este tot o slujbă, numai că se ține într-un local. Am văzut o fotografie repede a băiatului și a norii, așa niște copii frumoși, chiar dacă o să vreți să le arătăm și telespectatorilor, dar îmi pare rău că spuneți că ați avut și gânduri rele din partea unora. În ce au constat aceste gânduri rele? Sunt unii oameni care cred că sunt rasiști din fire, așa au fost crescuți. Și de la fiecare ocazie, practic, comentează foarte urât despre noi. Despre
Despre etnie, despre romi, da, nu toți romii, să știți că sunt hoți, nu toți romii sunt violatori, nu toți romii sunt, nu știu, cu antecedente penale. Sunt și oameni care se tem de Dumnezeu, trăiesc frumos. Eu am mai spus-o și o mai spun, am avut niște nume în țara românească de etnie romă cu care ne mândrim și acum l-avem pe Ion Voicu, care a fost un mare violonist și care a adus numele României pe tot globul pământesc. L-am avut pe profesorul, pe doctorul Marinescu. Mama lui era țigancă care văruia case și a ajuns un savant de renume mondial. Nelu Ploieșteanu, ca să mă întorc la muzica lăutărească. La fel am cunoscut un om cu totul deosebit și un om cum să cade și un om serios. Vedeți, eu nu credeam că în secolul 21 să mai aud că se vorbește la modul ăsta, că la țigan, că la nu știu ce, că la evreu, că mi se pare oribil. Vedeți? Din păcate există și încă la un nivel foarte, foarte mare. Într-adevăr, sunt multe vedete autohtone, multă lume din showbiz, mulți artiști care sunt etnici, dar na, asta este. Acum, sincer, pentru mine nu mă deranjează niciodată că cineva îmi spune țigan. Dacă există un lucru cu care mă mândresc în lumea aceasta, mă mândresc că sunt țigan. Și niciodată nu mi-a fost și nu va fi rușine că sunt etnic. Nu văd de ce să vă fie rușine. Fiecare om e lăsat de Dumnezeu cu anumită menire pe lumea asta. Absolut. Toți suntem trimiși cu anumită menire. Asta e, tocmai asta nu mai pot să înțeleg și repet, am venit cu drag aici și vin cu drag aici și am văzut, chiar și acum când veneam, mă uitam de mașina, femeile duceau genele de gunoi la poartă, măturau, case frumoase, curate, ele îngrijite, e adevărat că au aproape o ținută tradițională aici. Nu prea le vezi îmbrăcate, dar o ținută cuvincioasă, curată. La noi care, femeile, da? Niciodată nu umblă cu capul dezvelit. Da, știu asta. Totdeauna cu un batic pe cap. De altfel și în biserică niciodată nu vine o femeie cu capul descoperit. Nu că nu primim, nu vin ele. Nu vin din ele. Propria inițiativă nu vin. Au o îmbrăcăminte foarte civilizată, nu haine mulate, care să scoate nu știu ce forme sau astea să în evidență. La noi aici se trăiește frumos. Avem o comunitate frumoasă, cu oameni frumoși care trăiesc foarte frumos, responsabil și spuneați de faptul că femeile scoteau pubelele la mașini. Astăzi este zi de colectare pe satul Slobozia Bradului. De când sunt primar, am înființat sistemul de salubritate, am cumpărat mașină și mașina proprie a primăriei, da. Și colectăm, depozităm la Muchia, am moștenit, să zic așa, o problemă foarte, foarte mare pe partea de mediu, dar astăzi undeva la 90 și ceva de procente am rezolvat problema aceasta și suntem pe un drum foarte bun. Spuneți-mi, domnule primar, școala de la Cornet, după care am prezentat-o deja și chiar m-am bucurat că doamnele, femeile care veneau să ia burse pentru copii, m-au felicitat, am vorbit frumos cu copiii, niște copii minunați și am văzut că toți îngrijiți cu flori au venit. Când v-ați pus în gând? Era un proiect început mai de mult cu acea școală? Da, proiectul este început încă din anul 2015. De către celălalt primar? De către domnul Valerin Căzan Firescu, care a fost primar din 2000 până în 2016. Practic, trebuia finalizată construirea școlii de la Cornetu în 2018, dar na, să nu mai fiu răutăcios că na, nu trebuie, dar am fost, doar am semnalat că trebuia finalizată în 2018 și în momentul în care am preluat mandatul de primar, am prioritizat așa finalizarea obiectivului, pentru că era foarte greu pentru 400 de copii să vină de la Cornetu să învețe la Slobozia Bradului. 400 de copii, da. Și astăzi, practic, acei 400 de copii au o școală modernă, condiții foarte bune, dar totuși, având 1900 de copii la școli, în Comuna Slobozia Bradului, nu avem spațiu suficient. Tot nu avem spațiu suficient. Deja am discutat să dăm în folosință centrul de zi, unde să funcționăm cu încă 4 săli de clasă
Și sper că în viitor apropiat am proiect de construire liceu cu 50 de săli de clasă, sper să-l semnăm. Avem proiecte, da, avem toată susținerea domnului președinte Cătălin Toma și pe această cale doresc să-i mulțumesc pentru tot sprijinul care ni l-a dat. Este foarte necesar construirea unui liceu cu 50 de săli de clasă în Slobozia Bradului, pentru că, practic, determinăm și aducem soluții mult mai bune atât elevilor cât și părinților care vor să dea copiii la școli, să continuă și după școală primară, să facă măcar un liceu. Sigur. Și, totodată, extindem în liceu, practic, și alte clase primare, grădiniță, în așa fel încât să nu mai fim așa aglomerați și să oferim minimele condiții pentru copiii care vin la școală. Da, este foarte bine și chiar dacă se căsătoresc acești copii, pot să continue studiile liceale aici în comună. Bineînțeles. Și fetele și băieții. Și bineînțeles. Fetele sau numai băieții. Acum, eu mi-aș dori foarte mult să fie și fetele, dar e un pic mai greu. E mai greu. Domnule primar, acum un an de zile, un an și ceva, parcă m-ați invitat la o activitate. La lansarea unui proiect. La lansarea unui proiect, la dumneavoastră, la biserică. Da, da. Și am cunoscut o familie venită din Austria. Da. Din Austria erau oameni, da, și cu un băiat foarte, foarte talentat. Mi-a fi plăcut, vă rog frumos. Da. Este vorba despre o familie din Slobozia Bradului, care ei locuiesc în Germania. În Germania locuiesc. Da. Și au un copil care spun eu că este darul lui Dumnezeu pentru Slobozia Bradului. Copilul are 8 ani, dar cântă la un nivel mondial. Deci excepțional. Dar părinții foarte educați. Și părinții. Foarte... Da, avem, încă o dată, cu riscul de a mă repeta, avem comunitate frumoasă, oameni frumoși, oameni inteligenți și oameni responsabili în viața de familie. Domnule primar, aici, la dumneavoastră, în comună, sau mai sunt și alte comune în care fetele se mărită așa de devreme, pentru că eu am avut colegi de facultate care erau de etnie, au terminat facultatea, sunt profesoare, sunt tatăl unei dintre ele, profesor de matematică la Pitești, deci numai aici este situația asta. Deci am văzut la Vilieși, de exemplu, o familie, Bună Dimineața se numește, fetița mea a fost elevă la Cuza, acum este studentă la medicină, din păcate, și am aflat cu mare necaz faptul că le-a ars casa, așa, deci în alte comunități nu, fetele nu se mărită așa de devreme. Aici e o tradiție locală, zonală? Să spunem că e o tradiție locală, zonală, dar nu numai la Slobozia Bradului. Sunt multe comunități în România unde, practic, fetele sunt mărite. De aici. Nu neapărat, nu are treabă religia. În multe comunități, religia, practic, a ridicat, să zic așa, vârsta de căsătorie la 16 ani. Este drept că oamenii care sunt, să zic așa, și locuiesc la oraș, este... Practic își dau copiii la școli, sunt un pic mai atenți cu educația copiilor și îi și motivează și îi și susține să facă facultăți și așa, da, mai departe. Uite, tot respectul pentru ei. Am avut un elev la, tot așa la Cuza, nu mai rețin numele, un copil excepțional și era de etnie român, știam de mic și i-am spus, sper că v-am mai povestit, dar vreau să afle de respectatorii. Romii au niște locuri rezervate. Da. Chiar la facultatea de medicină și mi-a spus, măi, de ce nu mă duc? Nu mă duc la examen. Dar de ce? Nu vrei să recunoști că nu. De ce? Pentru că o să râde de mine. Eu vreau să dispară mentalitatea asta oribilă pentru secolul 21. Cum adică să râde de tine când ești un elev excepțional, când ești student la medicină pe bune? Adică copilul s-a dus și a dat examen. Cei care vor să râdă, tot vor râde. Da. Am spus comunității de români din America. Ați fost de curând acolo? Da. Românii din America se confruntă cu o mare problemă, zic eu. Vă reveți la romii în America? Nu numai romii, și românii. Și românii, da. Practic, generațiile 3 și 4 născute în America nu mai vorbesc românește.
Și unul din copii îmi spunea, zice, dacă noi mergem în România, nu suntem români, suntem americani. Aici, în România, în America, zice, suntem români. Da. Tratați așa. Și tratați așa. Și atunci am spus, măi, cred că cel mai bine este să rămâneți la modul vostru de viață, la poporul care, practic, din care vă trageți și vă reprezentați cel mai bine, să fiți români. Și să nu vă fie rușine niciodată că sunteți români. De asemenea, transmit tuturor oamenilor etnici, niciodată să nu vă fie rușine că sunteți etnici. Domnule primar, când am intrat în comună, și de fapt se poate vedea cu ochiul liber, e o troiță ortodoxă. Da. Aici este o localitate în care predomină penticostalii. Da. Sigur că este mănăstirea Rogozu. Rogozu, pe care am văzut că o frecventați și doamnele, măicuțele de acolo vă apreciază foarte mult. De ce ați pus o troiță ortodoxă acolo? N-am pus-o eu, este acolo, da, este pusă și noi doar căutăm să le întreținem. Deci le întrețineți? Bineînțeles. Și relația cu mănăstirea este foarte bună? Da, absolut. Cu toți preoții care sunt în comună la bisericile ortodoxe. Cu... Câți preoți sunt ortodoxi în comună? Doi. Doi preoți ortodoxi. Da, da. Și aveți biserică ortodoxă? Este, da, avem trei biserici ortodoxe. Trei biserici ortodoxe, da. Și... mănăstirea care e foarte frecventată de multă lume din afară. Este, e mândria localității. Este, să știți, și tot mândria localității, faptul că ați lăsat troița acolo, deși majoritatea aici sunt penticostali, dar e religie creștină, așa că... Mie îmi place să fim și chiar meditez și mereu spun că oamenii trebuie să fie credincioși și să se teamă de Dumnezeu. Da. Nu dacă să se teamă, să creadă că Dumnezeu să creadă că și nu ne prea rău, teama de Dumnezeu te ajută să te păstrezi curat, să ai o viață de om neprihănit. Categoric, dacă se poate, acum neprihăniți nu suntem niciunul, trebuie să recunoaștem. Prin fapte nu, dar prin har suntem. Prin har suntem, da. Dar prin fapte nu prea. Nu. De ce oare? E vorba aia, că fapte nu vorbe. Da. Da. Vorba aia. Da. Nu mai spun nimic pe chestia asta, că o lungim și intrăm pe linia teologică. Nu vreau să facem ore de religie aici. Văd că ați primit niște diplome domnului primar al comunei Slobozia Bradului, Merin Ivan, și avem deosebită onoare să vă felicităm cu ocazia preluării mandatului de primar, deci în ziua la investire, da. Vă dorim să fiți un izvor de bunăstare pentru comunitatea dumneavoastră, cu aleasă conderație prefect Gheorghiță Berbece. Ați luptat pentru bunăstarea comunii dumneavoastră. Știți foarte bine că sunt multe discuții în legătură cu casele astea mari, cu faptul că unii nu-ți plătesc lumina, da? Da, am luptat și voi lupta și voi face tot ceea ce îmi stă în putință pentru bunăstarea localității și a oamenilor din comuna Slobozia Bradului. Este falsă ideea că oamenii nu își plătesc. Vreau să discutăm și asta. Că oamenii își plătesc, să știți, toate dările, mai ales curentul, nu știu, firmele care sunt cu furnizarea de servicii. Nu au probleme, să știți, cu încasarea și atunci de unde a fost discuția contravalorii contractelor. Un an de zile, chestie veche, ce-i drept. Așa. Dar au venit scandal și... Nu știu ce scandal a fost. Acum că mai sunt, nu știu, unii oameni ca care, da, ca peste tot, dar aici, în general, oamenii sunt destul de responsabili și, sincer, e o rușine pentru cineva de la Slobozia Bradului, nu știu, să fie debranșat de la rețeaua electrică. Mai sunt situații când, de exemplu, nu plătesc pentru că nu sunt în țară și totul se emite facturi, să strânge un debit de, nu știu, 3, 5, 7, 10 lei și electrica... Da, emită certificate de deconectare și vin ordin de deconectare și deconectează. Dar oamenii care sunt în localitate și trăiesc aici, își plătesc. Poate că unii mai întârzi o lună, două luni de zile, cum e peste tot. Dar în general să plătesc. Da, au case mari pentru că sunt familii numeroase. Sunt câte 7, 8, 10, 12 copii într-o familie și e normal să aibă fiecare copil intimitatea lui, să locuiască cât de cât decent.
Părinții nu fac case mari pentru moftul lor, fac case mari pentru a oferi copiilor lor condiții bune. Eu am fost în câteva case și pe lângă faptul că, într-adevăr, casele arătau bine, erau foarte, foarte, foarte curate în casele respective. Și am întâlnit niște femei drăguțe, tinere, mămici, care întrețin casa impecabil. Mi-a plăcut foarte mult. Și aș vrea să dispară toate discuțiile astea urâte și degradante chiar. Că la țigan, că la este. Să veniți aici la Slobozia Bradului să vedeți ce comunitate de rom educată este. Mie, eu vin cu foarte mult să știți. Eu apreciez foarte, foarte mult părinții de la Slobozia Bradului, da, oamenii. Da. Copiii când vin la școală sunt foarte, foarte bine îngrijiți. Curați, parfumați, miroase foarte bine copiii. Deci copiii au harul de la Dumnezeu să aibă familii, părinții responsabili și sunt foarte bine intenționați cu ei, le oferă toate condițiile. De asta, practic, universul femei rome de la Slobozia Bradului este familia. Familia înseamnă soț, copii și ca gospodină, practic, trebuie să aibă grijă de casă. Pentru că femeile la Slobozia Bradului nu lucrează, lucrează bărbații și aduc tot ceea ce este necesar în familie. Am văzut că este și un mediu antreprenorial aici. Am văzut și, cum se cheamă, firme de spălat, nu am voie să le dau numele, firme de spălat mașini, un depozit de materiale de construcții, da, spălătorii autostații, Peco, supermarketuri care au condiții care nu sunt nici la supermarketuri. Unde aveți supermarketuri? Sunt mai multe. Sunt mai multe, da. Da. Care au condiții foarte bune, da, foarte bine aprovizionate. Vorba aia, cum se spunea pe timpul lui Ceaușescu, de la ag la avion. Da. Păi să știți că satul Cornetul, după vremea lui Ceaușescu, era cunoscut. Vrei să-ți cumperi ceva mai de Doamne ajută, veneai la Cornetul. Moștenim, suntem înzestrați așa cu spiritul antreprenorial. Da, să știți că da. Și acum am văzut mulți care comercializează struguri. Da. Au ei vii sau sunt oameni care fac... Au și vii și cumpără de la producători, da. Deci se câștigă niște bani și de aici. Bineînțeles. Da. Domnule primar, pentru anul ăsta care a mai rămas din mandatul dumneavoastră, deci mai e puțin, un an de zile, nu? Da. Ce v-ați propus? Ce credeți că o să duceți la bun sfârșit? Că știu că v-ați propus multe, dar nu depinde numai de dumneavoastră, din păcate. Sper să putem finaliza proiectul de apă și canalizare, care de altfel este cel mai important pentru Comuna Slobozia Bradului. Începem proiectul de gaze, dar e imposibil să-l putem finaliza într-un an de zile, că este un proiect foarte amplu. Da. Și sper ca, nu știu, în 2025, practic, să fie finalizat și proiectul cu gazele, pe care cred eu că tot eu îl voi finaliza. Din ce am vorbit eu cu... Mai avem proiectul de construire a liceului, care este foarte important și cred că tot așa, cel târziu, în perspectiva anului viitor, în primăvară, să-l începem. Și un proiect de suflet, să-i spun așa, care îl avem pentru Slobozia Bradului, o clinică medicală. Vreți să faceți și o clinică? Da. Chiar acum, cu asistența medicală, cum stați? Aveți? Suntem destul de bine. Aveți medic? Avem. Deci nu trebuie să meargă până la Râmnic sau până la Focșani, decât în cazuri grave, bineînțeles. Doar în situații de urgență. Da. Deci așa puse una peste alta, sunteți mulțumit de activitatea dumneavoastră de ca primar în primul mandat. Dar nu se pot și oamenii ar trebui să știe că dintr-un singur mandat, aproape că faci numai proiecte, deși dumneavoastră, uite, ați reușit să faceți, să te duceți la capăt construcția școlii, școala cealaltă de aici din Slobozia Bradului arată foarte bine și am văzut și persoane implicate, mă refer la cadrele didactice, oameni foarte serioși. Sunt foarte implicați.
Foarte implicați, își dau interesul și sincer am observat un lucru. Și profesorii și învățătorii practic nu mai vor să plece de aici. După ce au ajuns la Slobozia Bradului, se integrează foarte bine, ajung să iubească foarte mult copiii și nu mai vor să se desparte de ei. Copiii sunt foarte drăguți, într-adevăr, și chiar vă spuneam cu una dintre femei, așa de încântată, că uite, copilul meu n-a fost în ziua aia la școală și dumneavoastră ați vorbit cu ceilalți copii și copii foarte drăguți. Am văzut cum flori au venit și cu mămicile lor și... Spuneți-mi, domnule primar, totuși aveți ceva de groșan pentru această perioadă pe care ați trăit-o ca primar? Acum, sincer, n-am ce să-mi reproșez, pentru că în momentul în care am preluat mandatul, cea mai mare problemă a comunității era apa. Am reușit, practic, să introduc în rețeaua de apă 7 forașe. Lucru pe care nu cred că reușea să-l facă nimeni, altcineva. Am reușit, să zic așa, prin implicare totală. Am 2 foraje personale care le-am introdus în rețea, 2 foraje le-am construit, le-am forat, am introdus în rețea și forajul domnului Valerică Zanfirescu, pe care îi mulțumesc pe această cale, al domnului viceprimar și al unui consilier de-al nostru, PNL, care la fel a fost și el cu inima deschisă și a fost de acord să-și introducă și el propriul foraj în rețea. Și am introdus, practic, 7 foraje în rețeaua comunală. Într-adevăr, poate nu acoperim sau n-am acoperit în toată această perioadă necesarul de apă 100%, dar astăzi încă se lucrează la denisiparea forajelor și decolmatarea instalațiilor la sistemul de alimentare cu apă. Și sper să creștem nivelul în așa fel încât să ajungem la 80-90 de metri cub pe oră și să acoperim suficient de mult necesarul de apă. Da, e o problemă cu apă în județ și nu știu de ce, se tot vorbește despre asta, dar văd că nu s-au rezolvat lucrurile. Spuneți-mi, vă rog, ați avut un ajutor din partea Consiliului Județean? Bineînțeles. Fără sprijinul Consiliului Județean, cu siguranță n-aș fi reușit. Acum știți dumneavoastră foarte bine că este foarte multă birocrație, sunt foarte multe piedici la nivel de centru, dar Consiliul Județean și în mod special domnul Cătălin Toma ne-a sprijinit foarte, foarte mult. Ați primit bani de la ei? Sigur. Da? Deci au primit bani pentru diverse obiective. Pe care, în mare parte, spuneți că le-ați rezolvat. Sigur. Am văzut asfalt printre... Când veneam acum dinspre Focșani, drumul lateral asfaltat la un moment dat. Nu mă refer la drumul mare. Sunt asfaltate, da. Principal. Da. Sunt câteva străzi laterale care vin chiar din șosea, da? Da, sigur, da. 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 Păi cam asta este. Deci aveți, în principiu, multe treburi de făcut încă în acest an. Sperați că o să le faceți. Cu siguranță. Le facem. Le faceți, sunt convinsă că da. Eu nu pot decât să vă felicit și eu, dacă o să-mi permiteți, să mă duc și un pic pe la școli. Mulțumesc frumos, cu mare drag, oricând. Toate cele bune, dragi viitoare.